Bună seara, doamnelor și domnilor, și bine v-am regăsit la interviurile Reperul TV. Sunt Aura Cristian. Invitata mea din această seară este doamna Cătălina Iene, coordonator local al programului educațional Ajungem Mari. Bună seara și bine ați venit! Bună seara, bine v-am găsit și mulțumim de invitație! Și noi vă mulțumim că ați acceptat invitația noastră. Îi spun de asemenea bună seara și domnului Alexandru Simion, coordonator local al programului educațional Ajungem Mari, doamna Galați, da? Bună seara! Bună seara și bine ați venit la noi! Bine v-am găsit! Haideți să le spunem pentru început telespectatorilor noștri, celor care nu știu, ce înseamnă programul educațional Ajungem Mari și cui se adresează, doamna Iene? Ajungem Mari a fost creat în București din nevoia de a ajuta copiii din centrele de plasament, ajutându-i la teme, ajutându-i pe tot ce înseamnă educație. Ei în centrele de plasament, din punct de vedere material, au tot ce le trebuie. Ce lipsea era ajutor la teme, erau ieșirile, erau... toată partea asta, modele frumoase de viață. Și atunci de aici a apărut nevoia. În 2016 a venit și în Galați acest program, de atunci sunt și eu coordonator. Voluntarii noștri merg în centre de plasament săptămânal, avem un program foarte bine stabilit, ei ajută copiii la teme, ies cu ei în parc, am mers cu ei la teatru, am fost împreună în tabere. În general, ne dorim să devenim prieteni cu ei. Nu se referă strict la școală, teme și atât. Programul acesta educațional se referă, este mult mai larg, da? Și cuprinde și activități de relaxare și de distracție. Mai știți, multe... temele sunt foarte importante, într-adevăr. Sigur. Dar dacă nu creezi o relație cu copilul, nu obții nimic. Și atunci, cu aceste ieșiri, și nu numai, cu mers în centru în care lucrăm, facem astăzi un origami, facem astăzi, nu știu, au jucat jocuri, se creează o relație. După ce s-a creat relația, e mult mai ușor ajutorul la teme. Copiii sunt mult mai cooperanți, că sunt copii până la urmă și nu, nimănui nu-i plac temele. Și lecțiile sunt mult mai ușoare. Și lecțiile sunt mult mai ușoare. Și ei au nevoie de multă atenție, fiind puțini angajați și foarte mulți copii într-un centru, ei simt nevoia de mai multă atenție și pentru aceasta suntem noi acolo lângă ei. De când faceți parte din această echipă, domnule Simion? Eu de 3 ani. Am început ca voluntar și apoi încet încet am devenit coordonator. Și merg în centru și lucrez copiii, cum spuneam, ne jucăm, facem ieșiri, tot ce trebuie, încercăm să le fim un model și să integrăm în societate. Ce v-a făcut, doamna Iene, să intrați în această, să acceptați să faceți parte din această echipă și să ajutați acești copii? De ce nu ați intrat, de exemplu, într-o echipă care să facă voluntariat pentru bătrâni sau pentru copii cu dizabilități sau, nu știu, orice altceva? În primul rând îmi plac copiii. Am iubit copiii dintotdeauna. Cred că m-a atras ideea de nevoia foarte mare, că acolo am simțit că e nevoie de mine, am simțit că eu pot dărui. Ce e important aici nu-i doar faptul că... Deci, în primul rând, trebuie să poți să-i ajuți la teme, trebuie să poți să dăruiești acea căldură. Și simțeam că o am. Și aveam multe de dăruit. Și atunci am simțit că aici mă pliesc cel mai bine și cred că, într-adevăr, având în vedere că deja am 6 ani anul acesta, m-am regăsit printre copii, m-am regăsit în echipa asta, că noi am plecat, cred că, cu 6 voluntari și acum suntem aproximativ 60. Și nici nu mă pot rupe pentru că mi-e dar acolo. Poate acești copii din centrele de plasament au și unele probleme, faptul că unii nu au familie, nu au părinții aproape sau provin din familii defavorizate. Nu vă încărcați cu toată suferința pe care o poartă acești copii? Să știți că nu, din contră. Plecăm de acolo încărcați pozitiv. Faptul că ei ne oferă dragostea lor necondiționată, o simți când totdeauna așa plecăm, cu energia la maxim. În plus, ce ne-am dorit noi prin acest program este să devenim niște prieteni stabili pentru ei. Cumva aici e o problemă în centrele de plasament și cred că în general în sistemul acesta că se schimbă oameni. Sunt oameni angajați.
un prieten stabil, și asta întotdeauna eu le cer voluntarilor, că atunci când intrăm în chestia asta, să intrăm cu toată responsabilitatea, pentru că lucrăm... Nu e o glumă. Exact. Și copilul acela se atașează de tine și dacă ai intrat, rămâi stabil. Ok, mai apar situații, Doamne ferește, nu zic, dar important e să le explicăm și lor când nu mai venim. Și de aici e importantă stabilitatea și faptul că suntem alături de ei. A ajutat foarte mult, foarte, foarte mult a ajutat de-a lungul timpului relațiile unul la unul cu copiii. Când am avut voluntar care a lucrat doar cu un copil. Deci noi ne dorim chestia asta, să avem cât mai mulți voluntari. Pentru că s-a creat relație și copilul acela a crescut mult mai frumos de-a lungul timpului. Și vă simte ca pe un, mai mult decât un prieten? Ați simțit vreodată, domnule Simeon, că acești copii s-au atașat mult de dumneavoastră și da, vă consideră fratele dumneavoastră sau poate pe cineva mult mai normal, apropiat? Normal, da, abia ne așteaptă să mergem și ne simt lipsa când, dacă nu reușim să mergem într-o săptămână, două, imediat ne simt lipsa. Și da, la început și eu am fost puțin îngrijorat de partea în care ei au nevoie de mai mult ajutor decât putem noi oferi, dar acum noi nu vedem cu nimic diferit față de niște copii în afara sistemului și ne-am atașat de ei. Și pandemia a făcut ca această relație să fie puțin mai rece, da, mai la distanță. Din păcate, a fost o perioadă, da, în care nu am avut acces în centre și a trebuit să mutăm toată activitatea online, ceea ce a făcut să lipsească acea conexiune dintre noi, acea apropiere. Da, important e că exista chimia. Acolo unde exista anterior, da. Și cumva a fost o perioadă de tampon asta cu online-ul și acum ne-am reîntors bucuroși. A fost unde a existat o conexiune anterioară, clar a fost mult mai bine, dar a fost o provocare maximă pandemia, dar... mai ales că nu știam cât va dura și de fiecare dată era o nouă așteptare și stătea cu inima la gură să vedem cât mai stăm, da, până ne întâlnim, până, da, ce vă, da, spuneau copiii în această perioadă? Vorbeați cu ei la telefon? Am mai intrat și online cu unii, da, online, mai greuți. În unele centre am mai putut unde se putea afară, cât s-a putut afară, după ce s-a răcit nu s-a mai putut merge deloc. Erau nerăbdători, erau, ne doream să venim, când venim, dar din păcate erau și ei conștienți de toate problemele astea, dar cu care am reușit, pentru că din păcate n-am reușit chiar în toate centrele, că și tehnologizarea a durat un pic până și toată lumea s-a obișnuit, chiar și voluntarii, nu, nici lor nu le-a fost foarte ușor să intre în era asta tehnologică în care, sigur, trebuiau să folosească Zoom sau, da, aplicații din acestea. Prieteniile se mențin mai bine atunci când, da, oamenii se văd față în față. Și chiar am avut voluntari care au zis, băi, eu nu cred în relația asta prin telefon sau prin... nu merge. Dar să știți că a contat acolo unde am reușit să păstrăm legăturile, chiar și online, chiar și online, că i-am ajutat la teme, am fost prezenți în continuare. A contat. Cu câți copii lucrați acum? Acum avem în centrele cu care colaborăm aproximativ 65 de copii. Avem multe case, cum le spunem noi, de tip apartament, în care sunt 4-6 copii maxim. Și avem acum un singur centru mare, în care sunt aproximativ 35 de copii. Care, la fel, este și el împărțit în mai multe case, dar e un centru mai mare. Dar în rest s-a încercat să îi împartă în apartamente și să aibă cât de cât o senzație de familie. Ce aș mai adăuga la ce a spus colegul meu, cei 60 de copii, de fapt pot să fie și tineri, adolescenți, nu sunt neapărat cei pe care ajutăm la teme. Copiii pe lângă teme, mai au cei mai mari, au și alte nevoi, cum ar fi găsirea unui job. Și atunci am încercat să îi ajutăm găsindu-le cursuri sau în acest moment, de exemplu, avem un proiect cu o școală de șoferi în care îi ajutăm să facă o școală de șoferi. Și le ținem pumnii că avem doi tineri care urmează să dea examenul la sală săptămâna viitoare. Deci acești 60 nu sunt doar copii care fac teme, sunt din toate categoriile de vârstă, cred că dacă nu greșesc de la 10 ani până la 22. Bun. Aveți suficienți voluntari astfel încât
să acopere toată această... Niciodată nu sunt suficienți. Nu. Ideal ar fi, așa cum spuneați dumneavoastră, să fie un voluntar să lucreze cu un copil. Exact, de asta acum, zic. Acum, un voluntar lucrează cu câți copii? Ajută câți copii? În funcție de zi și de nevoi și de câți copii sunt dornici să lucreze, poate să lucreze cu 2-3 copii deodată sau termină cu unul, începe cu celălalt. Bineînțeles, copiii vor atenția noastră neîmpărțită și de aceea e nevoie de mai mulți voluntari și fiecare voluntar se înțelege mai bine câte un copil și reușește să scoată din carapacea lui și să înceapă să participe la activități. Sunt grupați copiii pe vârstă? Depinde. Când venim la activități, când sunt la activitățile acele săptămânale, de obicei e așa, cine are teme? Și vin de la clasa 3-a, 4-a până la clasa 7-a, 8-a, depinde de ora la care venim. Și atunci se împart. 1-2 cu clasa 7-a, 1, depinde și câți voluntari vin în acea zi și câți copii vin la teme. Deci putem lucra uneori și clasa 7-a, uneori și clasa 4-a în acea zi. Sunt în fiecare zi acești voluntari la în centrele de în plasament? În cele mai mari am încercat să venim, să facem o echipă să vină aproape în fiecare zi. N-am reușit chiar zilnic, dar un maxim de 4 ori pe săptămână, da, 4 zile pe săptămână vin. Pe 29 mai este un eveniment important, da? Participați la Semimaraton 2022. Ajungem mari. Ce pentru cauză susțineți? Pentru prima oară, da? Pentru prima oară, da. Bun. Ce cauză susțineți, doamna Ene? Ajungem mari și motivați, se numește cauza noastră. Este o continuare a ceea ce facem noi. Ne dorim ca din fondurile strânse la acest semimaraton să asigurăm cursuri vocaționale și de orientare profesională pentru cel puțin 30 de copii sau tineri. Asta însemnând cursuri de not, cursuri de dans, cum spuneam, școala de șoferi sau oricum pe lângă banii aceștia pe care noi ne dorim să-i strângem din semimaraton vor mai veni și poate bani din celelalte surse pe care noi le avem, 3,5 sau... O să vorbim sau, și despre 3,5 pe parcursul oricum, emisiunii, da. Această cauză ne ajută să completăm această nevoie de cursuri, pentru că ziceam, noi încercăm să-i ajutăm, de asta se și numește ajungem mari și motivați, încercăm să-i ajutăm să le crească încrederea în ei, să devină tineri care atunci când ies din sistem să aibă o șansă în plus. Asta ne dorim noi. Dacă un pic deviem de la itinerarul pe care l-au acum spre ceva mai bine, eu zic că ne-am atins scopul. Și să nu se simtă altfel față de copiii care... Și bineînțeles. Să vadă că pot avea un viitor. Da, și șanse egale față și de ceilalți. Și șanse egale, da. De ce abia anul acesta v-ați înscris la simplu maraton? De ce n-ați avut curaj în anii trecuți? Să știți că ați spus foarte bine, n-am avut curaj. Pentru că noi suntem voluntari și ni se părea că suntem micuți. Și că... Nu știu, n-am simțit că reușim. Dar anul acesta chiar mă bucur tare mult că între noi am reușit să ne încurajăm așa și să fim un pic mai îndrăzneți, să zicem, pentru că până la urmă cred eu că comunitatea aș dorește să ne cunoască și că cred eu că facem ceva frumos și sunt sigură că foarte multă lume este alături de noi, o să fie alături de noi, dar recunosc că n-am avut curaj. Simțeam că eu nu sunt nici cu marketing, nici cu... Nu mă pricep la Da, dar se vede că ceea ce faceți, faceți bine, pentru că a fost selectată cauza noastră. Așa este. Au fost mai multe cauze, mai multe asociații, fundații care au participat și nu toate au fost selectate ca să participe la acest semimaraton. Nu vadă că proiectul dumneavoastră a fost foarte bine... Da, făcut noi nu, și primit de... N-am avut încredere în noi, de fapt. Dar acum ne bucurăm foarte mult că ne-au selectat și ne bucurăm și că am intrat în această comunitate a ONG-urilor din Galați, că nu știu dacă ați observat, anul acesta la semimaraton, cam toate cauzele implică copii. Da. Și au fost întâlnirile cu cei de la Fundația Comunitară foarte utile pentru noi, pentru că a fost și un brainstorming pe problemele copiilor
Și atunci s-au creat legături drăguțe și zic eu că înseamnă să că mai colaborați și cu alte și experiență. Asociații, ONG-uri? Am vorbit, o să vedem după, e poate iese că ceva. Creat legătura. Exact, s-au creat conexiunile și zic eu că iese ceva frumos, pentru că atunci când e inimă bună, n-are cum să nu iasă ceva frumos. Și după chiar am mici planuri să facem ceva după. Ce le-ați spus copiilor? Că le-a spus că veți participa la acest proiect, la semi-maraton. Da, da, și chiar am făcut tricouri pentru mulți dintre ei. Am participat chiar weekendul trecut la o acțiune de plantat copaci cu ei, în care ne-am făcut reclamă. Și la fel cum spunea și colega mea, am creat relații cu alte organizații, cu alți oameni care ne-ar putea susține în continuare și după semi-maraton. Au promis că or să vină și o să... Au zis că or să vină să ne susțină cel, în mod sigur. Acum o să vedem în ce fel. Probabil că la cursa populară or se poate fi fizic acolo să avem galerie. Galeria poate să fie oricum, nu neapărat să participe acolo ca alergători. Important e să fie acolo și că vă susțin și că ei vă țin pumn și vă transmit energia lor pozitivă de acasă, de acolo. Da, de sunt sigură că or să fie acolo cu sufletul alături de noi. Da. Cine sunt ambasadorii care reprezintă această cauză? Ambasadorii, la fel, datorită lipsei de experiență, eu am aflat pe parcursul proiectului cum a fost cu ambasadorii și am avut plăcuta surpriză să vină persoane către noi care să ne zică, uite, vreau să vă susțin. Și aici a fost pentru mine un plus, neavând experiența acestui semimaraton, că ne-au și explicat un pic cum s-ar mai putea face lucrurile. De asemenea, avem voluntari, foști voluntari care nu mai sunt activi, dar care au rămas cu sufletul alături de noi și actualii voluntari. Care este suma pe care v-ați propus o strângeți? Ne-am propus 6.000 de lei. În ideea în care am targetat cam 30 de copii să facă aceste cursuri. Până în prezent ne apropiem de jumătate. Asta vreau să vă întreb, cum stați cu strângerea de fonduri? Cam donează gălățenii, nu donează, sau nu numai gălățenii, toți cei, pentru că puteți să vă promovați și... Da, o să fie și o cursă virtuală la semi-maraton și chiar îmi doresc să participe cât mai multe persoane la cursa virtuală. Sperăm noi să ne susțină cauza. Donează. În general am observat că donează în general atunci când știu sau cunosc o persoană care merge, care e voluntar și am descoperit că este foarte mic galațiul nostru. Adică cel puțin o persoană cunoaște o persoană care a fost voluntar la noi și cunoaște copiii, de aceea mă bucur foarte mult că au donat până acum. Nu sunt foarte multe persoane înscrise încă, sperăm să se înscrie mai mult. Cu ocazia aceasta chiar invit gălățenii să se înscrie la semi-maraton, pentru că va fi o ocazie frumoasă să ne întâlnim ca și comunitate, zic eu. Mai este puțin timp, mai puțin. Până pe 29 mai, probabil că cei mai mulți se lasă așa pe ultima 100 de metri cu donația. Înscrierile sunt până pe 6 mai. Până pe pentru 6. Participarea până la semimaraton, dar donațiile se pot face inclusiv în ziua în care cred are loc semimaraton. Și după semimaraton. Și după semimaraton. Câteva zile, da. Care este suma minimă pe care poate să o doneze o persoană care vrea să susțină cauza dumneavoastră? Prin sistemul semimaratonului, 10 lei am văzut că este suma minimă posibilă. 10 lei și maxim cât își permite fiecare. Da. Și cât îi lasă inima. Ați mai participat și la alte acțiuni de acest gen? Semimaraton nu. Am mai creat noi acțiuni de gen Târgul Mărțișorului, pe care noi l-am organizat chiar și în această primăvară, în care voluntarii au făcut mărțișoare și copiii la fel, ne-au ajutat și ei cu mărțișoare. Am avut un stand în piață, am mai participat la plantat, cum zicea și colegul meu mai devreme. De obicei, noi suntem așa un pic reticenți să ieșim la chestii foarte publice cu copiii, din temerea de a nu expune prea mult. Dar... încercăm să participăm noi voluntari unde se poate.
Aveți emoții pentru semimaraton sau este suficient timp? Eu mi-am făcut o provocare personală cu acest semimaraton. Sunt foarte statică, nu alerg. A, dumneavoastră veți și participa? Da, mi-am propus să alerg, m-am înscris deja, o să fiu și alergător și mi-am propus să îmi depășesc limitele cu acest semimaraton. Și împreună cu colegii mei, pentru că nu sunt singura în această situație, am zis că ne apucăm de antrenament de la 1 mai să treacă sărbătorile, să reușim și noi să participăm acolo, să fim, nu printre primii, dar să terminăm cu succes. Și pentru că vorbeam mai devreme despre donații, se mai pot dona 3,5% din impozitul pe venit? Da, până pe 1 mai cred că este online. Sau se poate și fizic completa formularul de 3,5% și dona o parte din impozit, deci fără niciun cost pentru persoane, pot dona către asociația noastră. Pot găsi online pe site-ul ajungemari.ro toate detaliile. Trebuie să se deplaseze undeva, sunt... Nu, acum s-a ușurat anul acesta, sau anul trecut cu pandemia, există o platformă online creată, platforma 230.ro, unde și noi suntem, ne-am afiliat și noi acestei platforme, pot face direct online respectivul formular. Cine sunt cei care donează de obicei? Sunt oameni simpli, sunt oameni de afaceri, sunt... Cine sunt acești? Cred că din ambele părți. Avem și colaboratori constanți din mediul de afaceri, nu neapărat mari, dar constanți, și le mulțumesc pe calea aceasta, care au ajuns la noi tot prin voluntari, care au văzut ce facem și au, doamna respectivă chiar a zis, cu drag vă donez vouă acești 20% pentru că am văzut că banii sunt folosiți într-un mod frumos. Și atunci, clar, și mai sunt și oamenii simpli, da, în piață. Tot prin cunoștințe sau așa, pentru că oamenii sunt reticenți dacă nu știu unde se duc banii lor și tot din vorbă în vorbă se duce informația. Și pentru că vorbeam mai devreme despre voluntariat, ați observat că acest concept a început să prindă din ce în ce mai mult teren în România? Da, clar da. Pot să compar cu 2016, când la înscrierile la voluntariat aveam 10-20 de persoane, acum avem 100. Ok, până la sfârșitul, până să se întâmple și trainingul sau să înceapă efectiv voluntariatul, se mai triază, dar toți sunt mult mai mulți decât la început. Cred că văd o deschidere foarte mare a școlilor acum, susțin voluntariatul, îndeamnă copiii să facă voluntariat și chiar mi se pare foarte frumos. Da, anul acesta chiar au fost foarte mulți elevi care s-au înscris, se pot înscrie de la 16 ani și chiar am avut mulți elevi înscriși care s-au înțeles mai bine, poate, copiii, fiind mai apropiați de vârstă. Plus că a fost un plus că au intrat elevii că știau partea asta cu online și au ajutat pe ceilalți, maturi, că, da, și creau link-urile de Zoom, știau ce să facă. Ajutat a fost un plus. În urmă, nimic nu se întâmplă fără un motiv, fără ce fac acolo ascuns este. Dar au devenit și fideli acești voluntari? Au rămas sau vin... Asta stau o oră, două, pleacă. Unii elevi, am avut elevi de-a lungul timpului care au rămas, deci depinde foarte, de obicei mai complicat în anul terminal, în clasa 12 și de înțeles. Dar am avut care au început în clasa 9 și s-au oprit în clasa 11. Am avut care au rămas susținători după ce au intrat la facultate. Susținători prin faptul că mai dau share la postările noastre sau vor să știe de copii. Contează și asta. Depinde foarte mult unde fac facultate, că dacă pleacă în altă parte le trebuie și îi ajută foarte mult o dovadă că au făcut voluntariat. Da. Dar și susținerea lor, dacă mai rămân în Galați, unii mai vor să mai știe, vor să mai meargă poate la copii, dar dacă pleacă în alt oraș e normal mai complicat să mai facă voluntariat la noi. Dar copiii din centru, din centrele de plasament pe care acum i-a ajutat sau pe care i-ați ajutat, au devenit la rândul lor voluntari? Au fost voluntari la plantare și am fost tare mândri de ei pentru că au fost activi. Da, s-au implicat foarte mult și chiar în plus, chiar avem o
Fata este voluntară la UFSAR și alți copii sunt voluntari la teatru și chiar învață să joace și vor apărea în piese. Păstrați legătura chiar și cu cei care au devenit maturi, adulți și au întemeiat o familie, au plecat din centrul de plasament? Cu o parte, cu o parte, în special acolo unde s-au creat relațiile acelea de care vă spuneam anterior. Mai știm de ei și noi încercăm să, chiar eu chiar mă bucur când mai aud de ce au mai făcut XY. Depinde foarte mult și la ei unde rămân, că mulți mai pleacă din Galați. Cum se anunță perioada următoare pentru ajungem mari? Vrem să mai facem multe ieșiri, mai ales acum că vine vacanța, vrem să facem o tabără la munte în perioada 6-8 mai, mai ales pentru copiii care ne-au ajutat la Târgul de Mărțișori și au muncit după faptă și răsplată. Și vrem să-i mai scoatem mai mult, să facem mai multe cursuri, cursurile vocaționale, cursuri de dezvoltare personală, cursuri financiare, de genul acesta, care să-i ajute când vor ieși din sistem și ei momentan nu înțeleg ce înseamnă și nu vor ce se descurce. Și trebuie să-i pregătim de acum. Cum stați cu pregătirile pentru semimaraton? Pentru că, spuneam, nu mai e foarte puțin timp, dar nici foarte mult. Acum vine luna mai și 29 mai. Încercăm să promovăm cât mai mult. Foarte mult folosim Facebook, încercăm să promovăm pe Facebook. Persoanele care știu pagina noastră chiar ne ajută prin multe share-uri și like-uri pe această pagină. Încercăm să venim, nu știu, să ne facem cunoscuți. Cumva un alt obiectiv al acestui semimaraton pentru noi a fost și faptul că ne doream ca oamenii să știe de ajungem mari Galați. Pentru că ne dorim să ne cunoască lumea, ne dorim să avem voluntari mai mulți, cu cât mai mulți, spuneam, e mult mai bine. Și atunci, prin acest semi-maraton, sper eu să afle lumea și de ajungem mari Galați. Să devenim și noi mai cunoscuți și să vină mai mulți voluntari spre noi. Cu antrenamentele, cum stați? Vă pregătiți? Știți că mă pregătesc de la 1 mai. De la 1 mai. De la 1 mai, eu nu, colegii mei. Avem mulți colegi care s-au înscris și o să facem un grup și... Da, am zis că ne cam încurcă vacanța asta de Paște și de la 1 mai era targetul să ne întâlnim pe faleză. Exact echipa ajunge mari, că avem câțiva voluntari care s-au înscris ca și alergători și să facem împreună antrenamente. Atunci nu pot decât să vă doresc mult succes, să reușiți să strângeți suma necesară pentru îndeplinirea visului acesta. Ajungem mari și motivați, da? Și vă mai aștept aici să ne vorbiți despre proiectele dumneavoastră. Cu drag, continuare. Mulțumim de invitație. Mulțumim. Vă mulțumesc și dumneavoastră, doamnelor și domnilor, și vă doresc o seară plăcută tuturor.